Ștefan Popa Popa s-a sosit la Roveta Turnul Severin zilele acestea cu ocazia organizării unui concurs internațional de caricatură. Cetățean de onoare al orașului, dar și bun prieten cu primarul Constantin Gherghe, maestrul a mai primit astăzi o veste. Eu cred că se cuvine să recunoaștem meritele maestrului Popas. Și nu cred că cineva care privește sau care ne va privi pe sticlă va avea ceva de comentat. O fac din nou, nu știu dacă este prima dată sau a doua oară când o fac publică această propunere, pentru că tot este legat de drobeta maestru Popas și pentru că tot este cetățean de onoare. Am o propunere publică, nu de alta, dar n-aș vrea să apară cârcotaș pe parcuri. Și dacă apară, dumneavoastră, cei care iubiți arta aceasta frumoasă, să le dați peste nas. Atunci când vom finaliza lucrările la Palatul Cultural Teodor Costescu, una din sălile Palatului să poarte denumirea maestrului Popas. Am înțeles. Deci dacă cineva va comenta, haideți să facem să nu mai comenteze. În urma reacției celor care au fost prezenți în sală, este ușor de înțeles că acest lucru va fi pus în practică imediat după finalizarea lucrărilor de reabilitare a Palatului Cultural Teodor Costescu. Este o inițiativă extraordinară pentru că domnul Popas chiar merită, s-a implicat, ne sprijină, este cetățean de onoare al orașului și este în primul rând un caricaturist de nivel mondial, care ne reprezintă și care ne mândrim. E bine să ne cinstim oamenii de cultură valoroși. Asta trebuie să facem și pe viitor, oamenii de cultură valoroși din Turnul Severin, să-i cinstim cum se cuvine. Și în momentul în care Palatul Cultural Teodor Costescu va fi reabilitat prin fonduri europene, o sală, cum a anunțat și domnul primar, va purta numele domnului și maestrului Ștefan Popa Popas. În anul 1924, Palatul Cultural a fost definitivat și dat în folosință. Mărețul edificiu, opera marelui arhitect Grigore Cerchez, are un plan cu totul deosebit și a fost proiectat să cuprindă 7 săli mari, printre care 3 săli suprapuse, cu destinația de bibliotecă, cinematograf și restaurant, formând aripa de nord, și alte 3 săli la fel așezate, care formează aripa de apus. A 7-a sală este la mijloc. Este vorba de Marea Sală de Teatru. Pentru activitatea de aproape o jumătate de secol dăruită dezvoltării culturale a Severinului și Mehedinciului, profesorul Teodor Costescu a fost primit în rândul membrilor de onoare ai Academiei Române.